Dar cred că nu te deranjează acum că știi că a fost un când joc. Minți, când minți, nu, sincer vă zic, nu, eu nici nu mi-am imaginat că ei ce fac ei doi împreună s-ar putea să fie un joc sau o provocare. Au doar glume. Știu că-s glumițele lor, adică se cunosc de mult timp aici, nu-i văd că ar putea să fie ceva între ei vreodată și cred că de aia. Ionuț nu ar fi zis că nu mai vrea să facă joculețe de genul dacă nu te-ar fi văzut pe tine puțin deranjată. Bă, frate, eu nu știam, din alte eu nu știam că e un joculeț, tu înțelegi chestia. Dar eu jucam fără să fiu obligată să joc. Manu, adică în cea mai penibilă situație m-am pus, dar accept consecințele. Dar adică dacă el s-a îndrăgostit de mine, să recunoască. Bianca, dar eu am zis, Bianca, eu am crezut că doar ai glumit, ce nu ce tare, Bianca. Trebuie să te simți cumva. Că doar am, așa am crezut că glumește ea. N-am, dar n-am poate tu te-ai îndrăgostit de el. Opa! Opa! Ea are iubit, ea are iubit. Mai are? Nu mai are. Am zis că da. Ce știi? Flavius, ești supărat? Nu. Nu. Ce răspunzi în locul lui? Poate e supărat că n-a apucat să stea de vorbă cu Dori mai mult. De unde știi? Aaa, da, da, doamna Andreea, e dispusă să vorbească. Ce? Aici aveți dreptate, nu m-am gândit la varianta asta, poate. Cât timp a fost prezentă în fața clădirii? Mult. N-a stat 2 minute. Puțin. Doar pe geam, nu... Pe geam. În asta mult, că deja se auzise sirena. Anca, adică. Da. A, ești ții pe geamul celălalt? La el? Da. Oh. Și când m-a văzut, m-a băgat până unul. Era ca și proasca țestoasă, pe, știți? Speriat. Când m-a văzut bine că m-am... L-ai prins? Da. La grand am văzut. M-a prins când îi făceam... Eram la testi, eram la testi jos. Și ce ai zis? Păi nu i-a zis acolo. Pentru că n-am mai apucat, dar nici n-am înțeles ce a urlat el de pe geam ei jos. Larry, spui tu unde ieșiți de seară. Dar Flavius nu zice, nu? Larry, eu vin cu voi de seară, nu puteți să-i spun. Mam, păi Anca, o să te refuzăm dacă merge Dori cu Flavius, cum ar fi. Flavius? Nu zice, nu. Ce simți când ai văzut-o? Ce mai faci frumoasă? Nu, o să zic ce mai faci, pur și simplu. Eu am terminat într-o relație foarte ok cu ea și avem un raport de... Zicem, amiciție cu care pot să o salut sau când ne vedem sau nu. Dar stați puțin că pe Anca chiar a deranjat-o sau... Nu m-a deranjat, nu știu ce s-a spus, el m-a spus după aia, dar în fapt putea să evite într-un fel, pentru că eu pun pariu că dacă o făceam eu, pe l-ar fi deranjat. Nu cred. Nu prea cred. Bine, nu cred. I-ai spus asta de vreo 2-3 ori, ai accentuat exemplul ăsta. El nu acceptă, nu recunoaște, dar eu cred în sinea mea că l-ar fi deranjat. Dacă cum poate l-a deranjat? Ok, ok, dacă... De deci ascultă-mă. Nu l-a deranjat. Nu m-a deranjat. Doar că n-am avut nicio reacție. Tu ai vrut să scoți acum reacție de la mine să mă faci gelos cu torcul sau cu ce ai zis tu? Dar nu pun și dar... mea. Ce contează? Tu ai dat amploare la idee. Dacă se întâmpla ceva cu tine și cu o persoană cum e același raport cu mine și cu Dori, care nu s-a întâmplat nimic și a rămas bine, ca și cum prietenie, amiciție, nu m-aș fi supărat. Așa o să facem. Eu o să chem pe un fost al meu cu care am avut o pasiune mai mare. O să iau pe un băiat cu care am avut mai mare pasiune. O chemăm și pe Dori. Cu Radu. Nu, cu Radu nu a fost nimic. Dar cu cine ai avut pasiune aici? Nu, în general. În afară. Unu X. Și ne punem cu toții patru la mine. Cu Xulescu. Vedem cum e, ok? Păi stai, atunci nu aduc pe Dori, aduc pe altcineva. Mamă. Deja acum ai devenit la exact mai deja au dat să iurea. Ok, Flavius. Dat să iurea. Păi nu, dar îmi spune. Are rost, doamna Andreea. Putea să evite. Eu nu l-am chemat, a spus că și Dori. El nu era în primul rând. Acolo era zona în care ceea ce ele sunt. Tu le faci mult mai mari și oarecum mai de show, știi? Da. Și faptul că le-ai făcut așa mari iar astăzi, iar nu te-am văzut, iar nu ne vedem. Dar nu am spus nimic, am spus doar cum o Anca, exagerezi. Anca, uite, Anca a spus sincer, dacă se întâmplă asta cu Dori, Dori venea la el. Sau nu? Nu mai băga străină. Nu mai, dar... Eu am auzit povești multe din partea Larisei, precum că Dori lua apărarea mereu lui Flaviu și de asta... Și eu am auzit de Dori. Gata, liniștiți-vă.
Pe mine m-ar fi deranjat la fel, dar oarecum aș fi spus-o pe un ton mai normal sau ca printre altele, nu deodată cu acuzații. Dar mai nu l-am acuzat. Nu, tu nici măcar nu știai despre ce mergea vorba și deodată ai spus că ești deranjat, că nu-ți place, că nu știu ce și așa mai departe. Eu reacționez așa, poate și tu nu ai fost implicată. Dacă tu ai fost implicată în mod direct cu anumite chestii, pun pariu că și tu ai fi... Păi știu, dar mie nu-mi place partea asta mea, eu încerc să o schimb, dar mai ales că ai avut deja o experiență de asta cu două zile în urmă, nu a trecut atât de mult timp. Putea să evită. Și singura ai recunoscut. Păi, dar tu gândește... Poate fata asta m-a urmă. Anca, dar cum se evit? Cum sunt se evit? Sunt situații în viață în care cazi pur și simplu așa, fără să-ți dorești. Nu înseamnă că trebuie să-ți ia cineva gâtul pentru treaba asta. Ok, dar nu la gâtul. Eu nu m-am supărat, am văzut doar să văd. Anca! Bă, trebuia să te duci la jos, să o pup și să o salut și nu era atât tam-tam. Tu nici... Da, exact. Tu n-ai știut ce ai zis și deja... Tu n-ai știut ce am zis eu și deja ai zis... Da, e supărată, clar. Tu ce credeai că am vorbit? Crezi că i-am spus că ce? Că te iubesc? Sau ce crezi că i-am spus? Sau că o iubește pe Dori? Dar trebuia să demonstreze cu afirmația că ai făcut-o pe geam. Dar ce afirmă lui? Ce așa mare? Păi îmi pare rău că fac chiar. Nu, dar ideea era că, în plus, da, băieții ți-au propus o glumă, nu știu ce ați făcut voi acolo, ironie cu twerk-ul, și tu râdeai, hi-hi-hi, ha-ha-ha, erai totul ok și ai eliminat chestia asta. Vroiai din Flavius o reacție. Le țin minte. Tu dai reacție, te aștepti reacție. Tu vrei ca totul aici să fie mult mai mare și mai colorat decât faceți tot voi, n-am să fac nimic. Tu ai făcut-o. Anca, tu știi ce ai zis? Ai zis, tu nu trebuia să te duci, ce căutai tu la geam? Pentru că eu nu-ți l-a chemat. O spune, eu nu-ți pot face. Era ea acolo, Cristina. Dar nu, ascultați-i pe Anuț că îți spun exact. Eu eram la geam. Și știu că Laisa plânsese cu o zi înainte și am văzut că îmi pleca acasă. Laisa... Gata, gata, că am înțeles. Bianca. Da. Dacă venea Xenia să ia ceva de aici și Alin făcea același lucru pe geam. Și să schimbă fața. Xenia, ce mai faci? Îți vine să crezi că, uite, m-am îndrăgostit aici, în emisiune? Cum ai pleca, Xenia? Ai vrea. Da. Dar eu o rezolvam. Cum? Nu știu, nu se poate așa ceva, dar și eu mă supăram. Dar nu știu dacă ziceam pe conexiune sau dacă mă răzbunam, știi? Dar dacă eu aș, dar dacă... Na, mă supăram, da, de acord, ok. Ha. Dar și eu mă supăram. Doar că ea trebuia să se vadă cu el astăzi, să vorbească. N-a vrut să se vadă cu el. Atât. Mai degrabă ai vrut să faci glume, să alimentezi. Nicoleta, te-ai fi supărat? Da. Da, pentru că înțeleg că trebuie să salutăm și lăsăm loc de bună ziua la fiecare fost concurent, dar m-aș fi supărat foarte tare. I-am dat ca exemplu pe Natalia, pentru că și s-au sărutat, a fost un pupic, mă rog. Dacă era să fie în față aici și să fi văzut că el e singurul care repede sare pe geam, bună, nu, mai era și Radu pe lângă el. Țin să te anunț că m-am îndrăgostit, adică de ce dai explicații? Între noi doi am terminat cumva altfel. Ei doi au terminat ceea ce au avut aici în casă iubirii cu un raport de amicii. Și-a încheiat frumos! Da, cu care lumea au rămas doar cu camera aia roșie despre care se tot vorbește. Nico! Dar chestia a fost că ei doi nu s-au văzut de mult. Nu e ca și când ei au mai simțit ceva unul pentru alții. Deci asta a fost prima dată când am văzut-o eu pe ea, după... Cum am ieșit de unde mi-am ieșit? După 8 luni! A fost o chestie așa, ca și cum... Ok, perfect, gata, am doar să știu ce spun, dar nici... Nu, ok, pot să fiu de acord cu faptul că nici nu putea să zic că nici nu-i dau ceau, adică ceva de pe geam, trebuia de zis, adică nu știu. Flavius era entuziasmat, că gen, uite ce am reușit să mă îndrăgostesc în casă. Flavius, o să te întreb o chestie și atât. Normal. Care este întrebarea care ți s-a pus cel mai des atunci când ai ieșit din casa iubirii? Ce face Dori? Nu, dacă mai o iubesc pe Dori. Dar nu a fost vorba de iubire. Dar nu a fost vorba de iubire, în primul rând. Adică e nu că oamenii, dacă te văd mâine și cu Lenuța... Adică eu comentariile alea nici nu puteam să le bag în seamă. Văd iubire în orice. Permiți? Toți văd iubire în orice, în afară de tine. Nu vezi iubirea în nimic. Omicule, mai zis, doamna Andreea, nu dăm mai zi nimic, o să mai zi nimic. Doamna Andreea, visul meu e când terminăm emisiunea să vină cine în spatele camerei să urați să curat să fie un bărbat. Da, vă rog eu, că știm. Da. Dar e un bărbat de curanță, adică 100%. Victor. Să facă înfunătunță cu Radu. E un dor. Vă garantez că nu este un bărbat. Da? Iar? Acum ne-a garantat? Și da, uite, Radu. Noi, ăsta ăștia care am râs de el. Uitați-vă la ochii lui Doamna Radu. Ăștia care am râs de el toți. Radu, dar tu... Uite ce ai zis cu Lenuța. I-ai zis eu cu Lenuța de plastic. Care face așa, stânga-dreapta. Mă fă la nervi și el. Bucate pe suflet, bucate pe suflet. Ce bucată de plastic e. Da? E sincer bucată? Trebuie să vedem. Nu am fost, cum să zic, mirat de faptul că în spate nu stă un bărbat așa cum au afirmat colegii, ci m-am mirat de faptul că a spus doamna Andreea că acolo stă o fată frumoasă, rău de tot,
Și mă gândeam, băi, cine o fi? Mă gândeam, o fi fata de la make-up, o fi... Mă gândeam că poate mai are un job part-time, ce știu, sta în spatele camerelor acolo, na, nu știu, pe la butoane, mă gândeam. Nu știu, mi-am făcut tot fel de filme în cap. Pentru tine, să ajungi în marea finală, să te vezi în marea finală. Strategia. Păi și ce? Suntem cuplu, mergem în marea finală, gata. Da, Radu, ai dreptate. Votați-l, vă rog, să ajungă Radu în finală. Pentru și să câștige singur, dacă chiar își dorește. Și uite, mai ales când sunt atâția oameni care dau în mine. Că ne-ați dat în mine atâta timp. Wow, Radu, iară victima. Dar are dreptate. Este tactică? Nu este nicio tactică. Radu! Lăsați-mă să vorbesc și eu! Deci... Deci de-aia am acceptat camera să mă dau la ea și eu. Nu, ți s-a părut. Da. Te răzbun? Nu vrei să te vezi cu el? Au. Oh, nu consider că nu, nu e o răzbunare. Vrei să mergi în camera roșie cu Radu? Nu. Vrei să dansezi cu Radu? Nu, nu vreau să fac nimica cu nimeni. E ok așa. Vrei să mănânci umăr cu mine? Nu. A fost chemat. Anca. Într-un fel a fost chemat. În mod direct, efectiv. Hai, că îi... Vreau că aveai Dori și ai zis unde, unde? Așa am zis? Îți mai multe chestii și poate că îți mai atent la detaliile așa. Dar nu zic, dar trebuie să trec cu puterea. A fost așa, mă, dar...